Femeia trebuie să stea acolo, unde nu înseamnă prima dată, că nu e rău. Dar era cum era când era mică? Să juca, era prietenoasă, când s-a mărit, s-a relaxat foarte mult pe citit. Învăța. Când născut făcea? Mai făcea și realism. N-a fost atent la traversat șoseaua europeană, a sărit pe capota mașinii, traversa strada, nu era atentă, iar a mai lovit o mașină. M-a lovit în fața blocului a doua mașină întreg. La o săptămână, două, era așa. În viața asta, deci tata să-mi dea mașina tata, că țin o pachet, tata a zis să-i prășesc roșiile și ardei. Firma mama ei de roșii de ardei, dar pot să le prășesc. Tată, din aia, că am făcut după o săptămână toate erau stat, știi? Deci o săptămână toate era fel de rău. Am fost foarte surprinsă. Chiar nu mă așteptam să o văd. Dumnezeu este mare și mai face și minuni. Da, poră și puțin surprinsă, dar și supărată. Dar mă bucur că am văzut-o. La Megidia, eforturile Tatianei sunt încununate de succes, dar cum succesul e pe de altă parte relativ,